prieteni! Family Fit este cu voi. Începem un nou vlog după atâtea luni de pregătire. Astăzi ne-am hotărât să facem un nou vlog. Plecăm la București și de această dată ne-am hotărât să lăsăm mașina acasă, deoarece este foarte mare trafic în București și o să luăm o mașină de pe platformele de ride sharing, Uber, vedem Volt. Așa că o să vă luăm cu noi, vedem unde ne mai oprim. Noi așteptăm autobuzul, suntem în autogar la Masaro, așa se cheamă, la Târnea Dușpeani, la Bacău. Și revenim de pe drum, deocamdată autocarul este în întârziere. O să ne oprim la Focșani, cred că undeva, și o să mai filmăm și mesele. Și la București o să facem un room tour, să vă arătăm casa. V-am pupat, revenim de pe drum. Sunt pești. Dragilor, noi am ajuns la Focșani. Ne-am oprit la un restaurant să mănânce fetele ceva și am luat și o masă, dar nu vă mai arătat pentru că eram foarte flămând. Mai avem vreo 2 ore jumătate până la București, așa că o să revenim direct cu room tour-ul de la casă. Foarte frumos. Salutări, oameni buni! Astăzi este vineri și mergem să facem cântarul oficial. Mi-au arătat și fetele mele superbe cum s-au îmbrăcat. Mergem la Marriott, la Hotel Marriott, unde se face recepția, acolo facem cântarul oficial. Mesele le-am pregătit și revenim de acolo, de la hotel, să vedeți și voi cum funcționează un cântar oficial la nivel înalt. Fetițe dulci, ca în București, numai la Buș mai găsești. Ce faci, Ani? Pleci cu tati la cântar? Să dăm comandă de Uber, să ne uberim, să ajungem, că deja suntem în întârziere. Treaba merge bine. Bun. Vrei să te filmezi și pe tine, numai pe mine? Mergi și eu la cântar? Ia arătă stalea de vespe. Forță! Ia, dragă! Hai, revenim de la cântar. Filmează un pic, he? Da. Uite cu cineva pe lângă mine, țin un pic și pot să mă conectez la ceasul lui. Da. Deci, oameni buni, acum te simți cu adevărat sportiv când mergi la recepții de astea.
Ați văzut ce rând este? Deci noi acum stăm la înscriere și cântar. Filmează acolo. Emoții? Încep. Da. Ce faceți, dragilor? Am făcut și facem înregistrare acum. Sunt la două categorii. Filmează să vadă două categorii, da? Una, două. O să filmez și acum să vadă cam cum funcționează treaba. Dragilor, m-am înregistrat. Numărul? Așa că totul a mers ok. A mers rapid. De acum mergem la cazare. No baby. Mai filmează pe aici să vadă și oamenii. Normal acum este un seminar, dar nu știu, să văd cu Ancuța dacă mai stăm sau nu mai stăm. Am stat la rând vreo 2 ore, cam așa. 2 ore am stat. E ok față de naționale, mult mai bine. Salutări, prieteni! Am terminat cântarul. Trebuie să mai am un ultim antrenament, că este vineri. Așa cum v-am promis, trebuie să facem room tour-ul, adică să vă arătăm turul apartamentului, că am uitat complet. De fapt am venit foarte obosiți de pe drum și numai de filmat nu ne-am mai ars. Așa că începem cu... Filmez eu sau filmez? Filmează tot și eu prezint. Mai bine, facem așa. Începem cu prezinte sufrageria, da? Living-ul. Living-ul. Așa. Uite și prezintele, dar poți să le prezinți view din dormitor. Cel mai bine. Bucătăria. Asta este bucătăria. O soție care a fugit. Da. O fetiță care a fugit. Asta este bucătăria. Acum mergem ușor, ușor. Da. Deci din tot apartamentul cea mai urâtă este ușa. Hai că vreau să fac asta. Așa, să vă prezentăm cum arată tot. Avem o baie de serviciu. Facem ca Dorian Popa. Stați așa. Cu capacul, dacă e soft closed. Asta e mai mult blocat, nu soft closed. Baie de serviciu. Asta este living-ul. Hai, Aneli, să ne prezinți. Aer condiționat. Mergem mai departe. Un dulap pe hol. Asta este unul dintre dormitoare. Ce mi s-a părut foarte interesant este acest aer condiționat. Foarte tare. Și acum o să vă filmez și ce view spectaculos avem. Aici mi-am băut cafea o dimineață. Ok. Scuzați bagajele. Camera numărul 2, Aneli s-a apucat la curățenie. La fel și aici aer condiționat, peste tot avem aer condiționat. Ia uitați ce rapid e Aneli, face patul, bam bam bam.
și baia numărul 2. Bineînțeles, la fel capacul cu soft closed. Bun. Da, deci cam asta este casa noastră, unde stăm. O să merg la sală. O să merg la sală și după mai vedem dacă mai filmăm ceva astăzi, dacă nu ne vedem la ziua următoare.